Diabetul zaharat și neuropatia. Dacă ai diabet de tip 1 sau de tip 2, în evoluție de mai mulți ani și ești o persoană vârstnică, este foarte posibil la un moment dat să apară un anumit tip de durere care interesează în general extremitățile în mod simetric și care va crește ulterior dinspre partea de jos spre rădăcina membrelor, posibil să treacă și la membrele superioare. Este așa numitul pattern în șosete și în mănuși. Această durere e ca o arsură, e o durere de intensitate mare. E o durere care uneori e descrisă ca și cum am călcat pe sticlă pisată sau pe nisip fierbinte. Alteori e vorba despre senzația de picioare calde, de picioare reci. În general este ceva foarte supărător care se accentuează uneori chiar la simpla atingere cu mâna sau cu obiectele de îmbrăcăminte și care ne impactează sever evoluția.